Este vorba până la urmă de moștenire. Cum noi putem să filtrăm tradiția prin personalitatea noastră și să ne asumăm parte din acel patrimoniu cultural imaterial pe care noi l-am moștenit. Domnul Mihai Trușcă l-a moștenit de la familia sa, pentru că el provine dintr-o mare familie de olari și am ocazia să omagiez personalitatea regretaților săi părinți pe care noi i-am cunoscut, Marin Trușcă și Teodora Trușcă, niște personalități marcante ale olăritului din Româna. La Româna a fost 95 de familii care eu le-am cunoscut. Acum mai sunt 7 familii care mai lucrează. Mama fiind din Oboga, o localitate vecină cu Româna, a venit cu motivele. Motivele tradiționale care erau făcute pe vase sunt pomul vieții, pânza de păianjă, peștele, șarpele, ursul. Am început la vârsta de 6 ani să încep modelarea. Am început prin a face aceste animăluțe și nu după mult timp, deci lucram în vacanțele de vară. Nu după mult timp, tatăl m-a precurat, zice, ai făcut bine căței, buci, acum trebuie să înveți la roată să faci farfurii. Am început cu miniaturi, farfurii mici, mâna cu cât trecea timpul, cu atât creșteam, mâna se făcea, am început să fac mai mari, până am ajuns la o formă cum sunt acelea. Și au trecut anii repede. Am început să particip la concursuri cu tatăl meu, la Vărezul, Cluj, Iași, Craiova, București. I-am luat locul tatălui meu. Acolo unde s-a făcut ceramică multă, s-au făcut și figurine pentru bucuria copiilor care mergeau în câr. Și nu existau alte jucării atunci. Și copiii de-abia așteptau să meargă cu părinții și să le cumpere puiul târgului, se mai zicea așa, să le cumpere ca să se bucure de ele. Iar aici domnul Trușcă ne-a adus câteva exemple. Avem unele sunt arse și altele nearse. Mereu să lucrăm, nu? Păi de-aia a venit. Dacă îl mestecați mult pe mână, se începe să întărească. Trebuie să faceți ceva mai repede. Cățel. Cățel. Capul se face de aici. Depinde ce vrei să faci. Ori căuț, ori cățel. Aici încearcă să mă ridice. Ia pe acolo. Deci puteți să-l luați acasă. Să nu vă dați o geantă sau... Da, ele lucrează în stilul... Dacă sclavă puțin pe aici, încearcă să mă ridice. Ia pe acolo. Da. Acum nu rămâne decât de finisat. Aici s-a stupat. Domnul Trușcă, ați putea să ne arătați? Ia uite. Să știi că nu cred că o să se ardă. Deci nu, îl faceți așa. Așa. E bine. E bine. Și se începe de aici cu picioarele. Aici, în față. Apucați de aici. Mai mult, ca să iese. Atât. Măsările astea care sunt specifice acolo, cucu sau se fac între cățel și Și farfurii se mai fac. să-l introducem și pe el în modelaj. Ce vrei să faci? Dacă le lasă, da, putem să vină, dăm să le uscați. Ia și tu mâine. Făcut și pe la ridicate? Încearcă să pui jos, Deci prima dată se face deci un cilindru, se frânge de așa. Ia uitați.
și începe să se facă picioarele. Se începe cu partea din față. Și aici se despică, vedeți, foarte ușor. Ia. Se despică și picioarele sunt cam, le apropiem foarte ușor. Ia uite. Și acum mergem, facem picioarele din spate, tot la fel, se despică așa ușor. Ia uite. Glutul ăsta se trage în jos și picioarele sunt gata. Ia uite. Le rotunjim să fie cât mai groase pentru ca să reziste la ardere. Acum se trece la cap. Deci botul se face de aici, din vârf. Se despică tot așa. Da. Uitați cum e. Acum încep să iau urechile să arăte ca un câine. Nu este departe până la cal. Așa. Calul are urechile mici și are botul lung. Cal. Deci așa era văzut de meșterii olari. Deci toată lumea îl făcea la fel. Nu e că... Și acum, foarte simplu, se face cu ama. Ia uitați cum. Se... O facem așa, o plecăm în jos. Asta este pentru găurit și pentru făcut ochii. Se fac nările, nu? Deci asta a fost așa, făcea și tatăl meu și bunicul lui. Deci făceam și ursuleți și păpuși tipari. O păpușică mică care avea fluier în spate. Se făcea ursuleți cu fluierici în brațe. Cucu. Atât? Și pupăzele. Nu e mare, decât îi punem creastă la pupăze, seamănă cu pupăze. Cureaua. Domnule Mihai Șușcă, vă mulțumim foarte mult, vă acordăm această diplomă. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Și felicitări. Vă mulțumesc. Astăzi prezenți la evenimentul nostru Sorin Giubega și Marieta Giubega, care dau o viață nouă ceramicii de Horezu. Să-i vedem desfășurând un atelier practic demonstrativ de transmitere a tehnicilor tradiționale de lucru. Și atunci, cu atât mai mult, înseamnă că avem motive de sărbătoare. Noi suntem aici ca să vă sprijinim, să putem să vă ajutăm prin politicile pe care le promovăm, deci trebuie să știm de la dumneavoastră care o sunt nevoile, ca noi să putem să sprijinim obiectul nostru de activitate. Tehnica specială a jirăvitului cu gaița, precum și alte modalități de decorare cu ajutorul cornului de vită, motivele străvechi, cavalul, spirala, steaua, peștele, șarpele, dar mai ales cocoșul, emblema olăriei corezene, realizată într-o paletă artistică și cromatică specială, conferă caracterul unic al acestui fenomen. Ai un sentiment de mândrie că ai reușit. Evident, avem o poveste care trece de naturală și este un element care mulțumesc mult! Ce formă ți-ai propus? Cum se începe, domnul Sorin Giubega, munca la oale? Se centrează. Prima dată este centrat. După aceea este îngăurirea lui și după aceea vine forma dată obiectului. Dar asta trebuie foarte multă pregătire. Deci aici teoretic e puțin de spus, dar foarte multă practică.
Informațiile sunt strânse și cumulate de echipa Direcției Patrimoniu Material și Cultură Tradițională în baza de date online a Institutului Național al Patrimoniului, care se numește Repertoriul Meșterilor și Practicilor Tradiționale. O practică în domeniul meșteșugurilor despre care vorbesc, pe care încearcă să le cunoască și să le stăpânească. Acum facem procedeul numit angobare, îi dă cu angobă farfuriei. Da. O să treci la decor. Acum puneți piciorul pe plană. Acum să-i dau viteză. Nu uitați, să dați de la mână, din mână. Puneți, da, exact, da. Așa, ușor. Ideea de joc, de învățare prin joc. Faptul că inițial în cadrul familiei s-a transmis meșteșugul ca joc, au început de la roata cea mică și de la roata cea mică au ajuns la roata cea mare. Funcționează pentru că din start miza apare cumva mică, adică nu pare un risc colosal. Nu intri direct în zona științifică, nu intri direct într-o abordare savantă. Ei, încercăm să găsim chei astfel încât să aducem oameni obișnuiți și mai ales generațiile tinere prin ludic, prin abordări de genul acesta, prin situații concrete pe care ele pot înțelege mult mai ușor, către muzee, către patrimoniu în general. E singura localitate din România cu două branduri UNESCO, unul pe patrimoniu material, e vorba de Mănăstirea Horezi, și tehnicile ceramicii patrimoniu material. Este cineva care m-a uimit de târgurile ceramicii populare românești și Popoșul de Horezi? Cred că acest târg, care a devenit în timp un brand de județean, național și nu numai. Să nu uităm că în momentul în care olarii vin la un târg, ei optează pentru a-și face selecția pieselor pe care le prezintă. Avem datoria, menirea, misiunea de a păstra acest patrimoniu, de a-l cataloga și de a îl folosi peste timp, arătând care este viabilitatea și care este modul în care evoluează un centru de ceramică, o familie de olari, pentru că am aflat astăzi cu bucurie, familia Vicșoreanu își continuă activitatea și sunt convinsă că nepoții vor vrea să ajungă la nivelul bunicii. Și își continuă simbolurile și tehnicile de lucru prin preluarea acestora de către familia Giubega, pentru că și Sorin Giubega este nepotul doamnei Vicșoreanu. Acum, Procrosina îi veghează din cerul, împreună cu Victor. La Horezu există încă o comunitate puternică de olari care lucrează asemenea olarilor pe care îi vedeți aici și fac o muncă extraordinară de promovare și de valorificare a ceramicii de Horezu. Ceea ce putem să facem cel mai bine, într-adevăr, este să facem mătișoare, să ne întâlnim, să vorbim despre ele, să ne împărtășim amintirile de familie, să transmitem la modul informal, neconvențional, cum spuneam, trăit, acestea fiind de patrimoniu cultural imaterial. Hai pe canoane. Apropo de canon. Suficient de gras. Se reinventează și, mă rog, infuzează cultura rurală de astăzi, care și ea este supusă multor presiuni, probabil tot prin revenirea fiilor, a nepoților acasă. Acum, ceea ce este important este să reușim să le transmitem copiilor ce înseamnă, dincolo de consumerismul la care s-a ajuns astăzi, mărțișorul și tradiția mărțișorului. Nu există comparație între produsele pe care dumneavoastră le faceți și ceea ce pe piață se regăsește. Dacă nu reușim să aducem produsul meșteșugurilor într-o zonă de interes, de consum cumva, nu o să reușim să cooptăm oamenii mai mult de nivelul de pasiune.
Și de fapt, acolo trebuie să ajungem să trecem de nivelul de paste, care bineînțeles că este foarte important, dar să fie interesați ca meserie. Trecem la lână. Să vedem maestria, doamne. Și ținem bine, acolo unde ajunge firul, ținem așa. Puntăm degetul așa. Puntăm degetul și mergem cu el în jos. Împletim. Ținem așa, da? Ținem. Bun. Tradițional așa se face. Și când ajungem în capăt, hai să spunem că am ajuns în capăt, da? Facem așa. Pur și simplu facem nod. Cum rămâne firul. Asta e firul de mărțișor. Important pentru mine este că la acest eveniment vă avem alături de dumneavoastră, care sunteți mesagerii tradiției românești. Mărțișorul, zis și cap de primăvară, acest meșteșug de a face și a dărui înălțișoare, scris în patrimoniul, pe lista patrimoniului imaterial UNESCO, dar și în lista noastră, repertoriul nostru, și devine o tradiție la Institutul Național al Patrimoniului. Este o tradiție foarte diversă. Nu mai vorbesc de diaspora istorică. De asemenea, în zonele multietnice este foarte diluată tradiția. Sigur, diferența dintre Martenița, Martiș și mărțișorul nostru este aceea că cel din urmă este o bijuterie, este un dar. În Moldova, bărbații poartă mărțișoare, da, primesc și poartă mărțișoară, peste munți mai rar mărțișor. Deci în Transilvania, Maramureș, Crișana, Banat, remarcabil ceea ce se întâmplă la Institutul Național al Patrimoniului, pentru că mărțișorul întâlnește o altă artă. Ceramica de Cucuteni, forma cea mai evoluată a culturii neolitice, sunt vase modelate manual. Cromatica este destul de sobră. Ele reproduc vase care sunt expuse în Muzeul Cucutenilor. Sunt dovada vie că nimic nu pierde, că totul se regenerează, iar arta are o capacitate uimitoare de a-și găsi culoarul uman pentru a reveni în actualitate. Ultimul mărțișor pe care l-am realizat a fost un mărțișor păpușă tradițională cu costum popular de Telorman. Bineînțeles că în următorul an a trebuit să creez altceva și am zis, da, am adus costumul popular din Telorman, acum trebuie să aduc ceva și din arhitectura tradițională. Și bineînțeles, mărțișorul este și un simbol al primăverii și al florilor, al naturii care renaște primăvara. Nu putea să lipsească mărțișorul care să reprezinte ceea ce eu fac tot anul, adică un mărțișor inspirat din ceramica neolitică. Sunt ceea ce puteam eu să fac, asta au fost primele prototipe. Motive zoomorfe, motive spiralice, meandrice. Un mărțișor din lut nu se poate realiza într-o zi. După ce se realizează ca formă, el trebuie uscat. Vezi florifica asta? Ce simți să faci? Da. E greu să le faci? Mergem în continuare. Facem o floare. După aceea punem una aici sus în vârf. Bine, ele pe urmă se mai aranjează pe unde crapă, pe aici, se bagă degetul în puțin apă și să tace. Dar eu ți-am arătat cum să faci o floare. Dacă vrei să-l pictezi, uite, poți să pictezi aici, iei pensurile cum vrei tu să pictezi floricele. Și acum, dacă mi se pare că nu s-a realizat prea bine, mai intervin un pic și mai adâncesc. Da? Da, așa. Ceramica se arde de regulă undeva la 850, 900, 1000 de grade. Este absolut Aici ai făcut un înregistrare de astăzi. Da. Și aici ai reușit un animal. Sau Au învățat
sute de copii, generații întregi de copii să modeleze ceramica de Cuputeni. Familia Mitroi este pentru mine ceea ce înseamnă capacitatea de a regenera arta. Am văzut că este un bun de patrimoniu național și este păcat să nu promovăm și să nu ducem mai departe. Și să ne învețe pe noi toți cum se poate călători în timp ca să ajungi la miracolul istoric pe care l-au adus astăzi în fața noastră. Institutul Național al Patrimoniului este orientat spre formele actuale, vii, ale patrimoniului cultural tradițional moștenit. Ține legătura cu oamenii din țară care sunt purtători de patrimoniu, care sunt participanți la cultura aceasta populară tradițională și creează această punte între specialiști, decidenții la nivelul politicilor culturale de la noi din țară și comunități, purtători de patrimoniu reprezentativ. Prin crearea de mărțișoare. Colegii de aici fac un efort deosebit pentru a ne aduce în starea de a participa și noi la perpetuarea acestei culturi. Este un concept foarte răspândit la nivel internațional și în politicile UNESCO, acesta de cultură a participării. L-am denumit mărțișori INP pentru că în felul acesta ne-am gândit să avem și noi o cultură a participării și să creăm, în termen UNESCO, aș putea spune, o comunitate specială, pornind de la comunitățile celor pe care îi invităm, să creăm comunitatea noastră, comunitatea INP.